Uite aici, uite aici sunt, te aștept. Uite, te așteptăm jos, haide să povestim, bine, te rog, haide aici, bine? Te rog să vii să povestim, te aștept, hai să mergem la primărie sau unde vrei tu să povestim. Vă rog, domnule, dau viața, domnule. Eu te aștept aici, te rog să vii. Bărbatul care a amenințat că se aruncă de pe clădire locuiește abuziv de mai bine de 8 ani într-un imobil care a fost retrocedat foștilor proprietari. Pe 22 aprilie, el ar urma să fie evacuat. Când a aflat despre intenția bărbatului de a se arunca de pe acoperiș, Emil Boc a venit imediat la fața locului. Cum să începem la primărie să povestim? Hai să mergem împreună până la primărie. Cum să nu îți vadă la primărie? Nu o să te vede nimic, că stai liniștit. Acui proprietarul vine pe mine, o să-ți dau 2 chestii. Nu mai ai ce fac. Am fost în tribunal, în stație. Omul a discutat timp de 30 de minute cu primarul despre situația sa. Am identificat o soluție provizorie în urma discuției cu proprietarul și administratorul clădirii, astfel încât imediat se mai poate sta câteva zile. Primăria va analiza în zilele următoare dosarul pe care bărbatul l-a depus pentru a primi o locuință socială. Bărbatul nu este la prima tentativă de sinucidere. În trecut, el a amenințat că se aruncă de pe o biserică.